primul capitol din romanul Principele. Într-o sfântă duminică, în timpul slujbei cele mari, în biserica de zicea Caimata, intră un fel de cerșitor înalt, lat, dugos, numai zdrențe strigând. Scăpați-mă, oameni buni! Necunoscutul se prăbușim în fața porților împărătești și își arătă subțiorile. O fântânea purulentă lăsa să curgă de-a lungul brațelor o scursură albicioasă. Ciuma care careva și numele blestematei goli într-o clipă la de rugăciuni. Vestea a fugit pe ulițe și sărbătoarea zilei a șaptea a fost turburată. Oamenii se închiseră în casă așteptând ceva cu spaimă. O tăcere de moarte se înstăpâni asupra bucureștilor. Seara se ivi luna îmbrăcată în sânge și în jur era un senin în steclă. Pe la miezul nopții se arătară vârcolacii cătând capul lui Iuda și locul lui Cain. Câinul Dumnezeu mușcau cu sete din lumină și oglinzi de ce se știe că sunt răuvoitoare la boleșniță, fur acoperite cu marame albe. Se întunecaseră și ele și femeile spuneau mai târziu că le pierise la apele, încenușându-se și arătând semnul morții. Nevestele scoaseră înspăimântate inelele cu pietre prețioase și le ascunseră. Argintul și talgele fură îngropate în sipete, podoabele de spuiară pe rând chipurile frumoase și îngrijorate. Tăcerea creșteană miloasă, și noaptea asta parcă rece nu se mai sfârșea. La casele boiereze pe podul Mogoșoai se trăgeau grelele perdere și se aprinseseră lumânările de Paști. Porțile se închideau cu lanțuri și dacă ai fi ascultat bine se auzau cheile ruginite mișcând în broaștele de fier. Vârcolacii pieriseră, lumina rea lunii se stingea, acum totul scânteia ca un fund de lac. Era o noapte înspăimântătoare când în frumosul nopții furnicile lucrează mai mult și crește sarea în mări. Oamenii simțeau cum le sporește sângele în vine ca să se apere de groaza amenințării care venea de undeva din văzduh. Încă nu făcea nimeni nimic. Toți se uitau spre Palatul Principelui de la Curtea Nouă. În toate ferestrele ardeau lumini mari împărătești ca la sărbători. Poate era numai un zvon, poate nimic nu era adevărat. Poate se sperea popii de la biserica de zicea ca Cine mai știa ce să creadă. Dar când totul părea ca se liniștise și lumea se pregătea să doarmă deasupra orașului, S-a uzi un zgomot îndepărtat. Despre balta icoanei numită și lacul Bulindroai venea un nor ciudat ca soda în acea stranie lumină. Să fie rilieci de la mănăstirea Mărcuța, să fie gâștere metropolii, nu erau. Ceva amenințător se apropia cu o egală bătaie de aripi. A era stătut, nu mișca niciun vânt, praful s-a neclintit în ulițe. Un miros greu, râncet, acoperea acel nor încet, sticlos, ca o lână, acum albă, nu murdară o nuntire de fluturi parcă reclintiți, duși de o secretă mișcare spre fântânile principelui, umbril lumina lunii. Întâi venirea cei cu aripi capucioasa, galben și ușor, iradiind în noapte, tăind aerul un miliarde de felii, erau fluturi amiral, fluturi lămăiță, albiliță, fluturii cerului și fluturi de sidef, vestind zorii ce nu se mai arătau. Păreau frumoși, mulți cum erau și putind ușor deasupra caselor, apoi învăluiră pomii și coroanelor odată se prăbușiră într-o devorare lacomă și rămaseră pustii și iar în în strălucirea lor mirată când norul cel galben se ridică deasupra palatului. Aripile galbene erau străvezi, ai fi putut vedea înțepătura albastră a stelelor prin ele, dar în această frumusețe totul se duse la fel de încet cu aceeași tainică mișcare, cum mai muta vag lumina. Dinspre jitnița domnească se auzi un fel de chițăi de șoarece, un anim mult, stins, amenințător, să se au strigile, fluturii cu cap de mort, aduși de molimă, erau mulți roșii ca murgu, arătându-și găvanele negre, Numteau și ei tăcut, gros, umplând aerul de o duhoare grea, abia mișcau aripile ca și când ar fi fost înnecați în apă, nu se grăbeau. Acoperiseră cerul ca un văl negru, mărlbare și fluturi cu coadă de rândunică, fluturi de zi, cine știe cum treziți și porniți în această ciudată migrație, lăsaseră un polen galben, ușor, în văzduh. Prin acest perete subțire și translucit treceau ceilalți greoi, amorv grețoși, voluptoși, cătând parcă un punct cardinal. Stătură un ceas în aer, lipit sub lună, ascunzând-o. Oamenii văzură bine buha dăduse semn fără milă orașului. Din cloaca de la curte arsă se auzi strigătul lui Malamos Bozagiu. Fraților, a sosit! Cerșitorii, șandalii, orbi și șontorogii se iviră de sub bolnițe și privire fluturii. Îi primirea cu strigăte de bucurie și de sub cărămizile prăbușite se ivire oale de vin și rachiu din care se bău cu sete pe nără suflate. A sosit ciuma fraților, mai spuse Malamos, și se arătă deasupra fostelor grajduri ale seimenilor. ni au trimis sfinții părinți, tănase și aralambie. Era înalt, țeapăn ca un proroc și le vestiră sucindu se în gluga lui de călugăr, legată pe mijloc cu funia unui spânzurat. Al nostru o să fie orașul! ridică brațul drept și cerșitorii îi văzură inelele făcute din cuie de coșciug, vindecătoarele cu care le lua durerile de cap și le cuia de spânz. Să trăiască împăratul nostru strigară milogii, care din cărucioare, care de pe grămeze de gunoaie, în care mișinau șobolanii cât viței de lapte. Duhoarea pimnițelor fură scolită de acea mișcare. Aud câinele pământului, vesti a trimis fluturii să aducă apă copiilor morți. Un fior străbătu ființele acelea fără frică, pe urmă tăcu și el și se așeză, așteptând să treacă norul nefast. Strige stăteau nemișcate deasupra orașului, ca și când ar fi pândit. Aerul devenise năbușitor. În case copiii țipau de spaimă și muierile cărau gălesc cu apă, că boleșnița venea cu sete mare și arșiță. Călugărul nebun de la fântâne necontenit cântătoare ale principelui, opri duruitoarele și în bazine încetară artezienele. Fu și mai tăcere ca la începutul lumii. Fluturii nu se mișcau, torceau parcă aerul cu aripele lor leneșe. Totul era bolnav în această cumplită noapte a începutului ciumii. Și atunci bătu primul clopot vestit de o toacă de mentă și după ea se luară altele și oamenii scoase la frigările de carne și luară talângele de la capetele vitelor și începură să le lovească cu disperare. Copiii izbeau aerul cu ciomege și prăjini și se iscă un vaier de fier de strigăte împotriva molimii. Fluturii cap de mort ascultară dangădele triste de la mărcuța și de la biserica Stavropoleos în nu se deasupra acoperișilor, dar nu se clintiră. Veneau zorile și arătau și mai amenințător, chițăind ca șoareci în aerul zăcut. La mitropolie se scoteau moaștele și icoanele cele mari. Șapte preoți în slujeau cu glasuri mari în altare. Lumea căzând genunchi prin curs se rugă spre cerul în care stăpâneau cei mai buni vânători ai vieții. După ce speriară văzduhul podare de pe capul bucureștioarei, se aruncară asupra câinilor să-i schilodească, nu alta. Animalele urlau gonite prin curs să spere ciuma. Venea moartea cu tot acâmul său, cu coasa, cu gresia și ciocanul. Întâi te atingea la cap sau la rădrunchi și te bolnăvea. Pe urmă îți lua viața în cumplite chinuri. Soldații albanezi ai lui alergau spre bariere să le închide și să vegheze. Puțurile fură acoperite cu scânduri și în porți se scrisă cruci de zmoală. Se astupau de zor găurile de pe unde erau să nu încapă molima și se arunca pe lin pe drumuri. Lumea mânca usturoi și căta oțetul prin rafturi. Porțile fusese rădate cu catran și în curți se aprins răfocurile. Pe logea palatului de la Curtea Nouă, prima rază de soare făcu să scripească marmura. Sol non oxidat scrie acolo cu litere săpate în piatră. Ce pustie zi urmă! unde erau gătitele ploi să stingă setea neașteptată și să-i vise în gâtlejuri, unde erau sclipirile fântilor artizicești, în șansul să-și ridicaseră garduri de noiele să se oprească ce apă se mai scurgea, plină de lintiță cum era. Oamenii agii strângeau cu sacalele proviantul pentru trebuințele spitalicești. La șasurile șase din dimineață, bătura a doua oară clopotele cu disperare și după ele toate fiarele sunară Fluturii nici atunci nu se mișcară deasupra orașului. Urcaseră mai sus și întunecau lumina rădușită în a zilei. Arnăuții domnești trasele cu pușcile să îi împrăștie și când totul se lumină simțiră o nemiloasă căldură. Până seara și a doua zi nu se întâmplă nimic. Boierii își chemaseră doftorii să-i păzească și pe ulițe nu se vin niciun echipaj după ani de zile de plimbări. În grădina lui Scufa, năvărine nebunii de la mănăstirea Mărcuța, ce nu mai puteau fi ținuți din pricina clopotelor, ce a surzise și mai rău îi stricase la cap. Ceasurile treceau greu. Parcă toți ar fi vrut să mai audă ceva, să știe că dacă moartea a făcut să lași undeva, măcar dintre acolo să se ferească, pe când așa nu avea nimeni somn, nimeni liniște. Ceaba slujbele popilor ce nu se mai odihneau, numai la mare icoana Maicii Domnului mai era speranță, pentru că Iisus pe nici unul de ciumă nu vindecase. La prânz o scoase într-adevăr și o duseră până la Dâmbovița cu mare pohfală. 30 de copii îmbrăcați în alb o purtau și în urmă veneau sute de părinți ai bisericii neînfricați, călcând în praful uliței de pe podul Mogoșoaiei. Icoana era împodobită cu flori grele, încinse jur în prejur cu o coroană. Mâini dibace ascunseseră în această frumoasă arătare a podoabelor naturii și și bucăți de usturoi. Soarele scripea nemilos în aurăria nimbului născătoarei. Moierile bătrâne se închinau și își ascundeau ochii. Nu era bine să chem bolești nici cu astfel de podoabe ce trebuiau iute ascunse, să nu le vadă lumina. Dar cine mai ține seama de asta? Tot văzduhul cânta de de groase ale Sfinților Părinți și aruncau cu fum de tămâie în dreapta și în stânga să schimbe aerul. După icoană fură plimbate moaștele Sfântului Pantelimon, lăsate descoperite să vadă lumea pe unde o să vină minunea și izbăvirea. Erau câteva oase galbene învăluite în borangic și mereu stropite cu aghiazmă, ca să nu miroasă, la care cu toții priveau făcând cele cruci mari. După ce și aceste sfinte daruri ale bisericii frântoase la locul lor, Vodă trimise sacalele sale să stropească ulițele cu apă profumată, ca mari marele sărbători. Era o risipă, dar și o dovadă de frică. Până în a patra zi nu mai muri nimeni. În casele boierești dau noapte și zi lumânări mari de ceară de zmirna și mirodenele și camforul îmbălsămau aerul. Fuseseră întinse mese de care nu se atingea nimeni pentru îmbunarea morților, după obicei. Prende tacâmurile acoperite cu șervețele de Olanda, ca nimic să nu lucească, așteptau farfurii, pastramă și icretescuite, erau cârnați de zalhana și iudem cu mirodenii, nisetul zece ani, porcelan, cu ochi sticloși, alături de cegă și păstrugă. În casa marului Ban, Radu Golescu, Lofari de mare și scrumbița, împuțeau aerul de două zile, dar morților nu le cerea să se grăbească. Sfințiseră preuții masa și așteptau semn mântuitor, el cu ai lui să nu le putrezească cele și prunele ținute în talaș de anul trecut și oferite răposaților de dincolo. Vă rog, manual, nu se mai ridica de la icoane. Din spate, în belșugatului prânz, așternut pe un damasc albastru ca mare, unde zăceau alături brânzeturi, polegale mare, trandafir, păstrăv, par, luchi și știuci, precum și minunea merilor în Apfel, mere dungate, mere paradis, merele sunătoare de la moșia sa de la Dunga, pergamute de Isenberg, tămăioase și moi, după care îi lăsa gura apă chiar în rugăciunile sale înflăcărate. Tot ce era mai bun pe lume se aruncase morții pe mesele întinse și ochii osteniți vegheau la putrezirea fructelor, pentru că moartea și morții ei nu veneau la praznicul cel silnic și pustiu. Piersicele galbene, la început, se învinețeau sau se făceau roșii ca bubele, anghinarele împietreau. Boier vacă până să guste morții mai gustea din cantarii de ținut într-un sipet, numai pentru sufletul său să-l întărească. Pepenii din scoși din borcane se descompuneau în căldura necruțătoare strugurii stafiliți păreau a patra zi o coptură galbenă pe mesele cele strălucite. Zmochinile nu mai arătau ca la început și miroseau greu putrezind. Casele se umpleau de un aer gros de la lumânări, se ardeau măturile cu care se mătura ca nu cumva cine știe de unde să se aducă boala cu ele. În văzduh băteau fără întrerupere clopotele și toacă de la Sfântul Dumitru Nou, cu sunetul ei anume de lemn, de cireș, umplea bogatele urechi de o chemare a credinții ce nu se mai isprăvea. Toți ochii erau pe palat, Câtă vreme principele nu părăsea bucurești, ei nu puteau să fugă pe la moșii pentru că atâta le-ar fi trebuit. Vodă și dea neturburat în încăperile sale și din cărțile de învățătură într-o smerită răsemnară. Seara, prin ferestre deschise, se menii de pază îi auzeau glasul monoton, sloverin cu vocetare. Spune-mă acum, ticăloase suflete, unde este domnia noastră, unde este muma noastră? unde sunt feciorii și fetele noastre, unde sunt băile cele calde și umplerea voii trupului nostru, unde sunt grădinile noastre cele frumoase, cu mesele cele întinse și cu cărnuri cu miros bun și frumos, unde este vinul care totdeauna înveselea inimile noastre, unde sunt vioarele și tobele și surlele, unde sunt caii noștri cei frumoși și podobiți cu rafturi poleite și cu șale ferecate, unde inelele noastre cele cu pietre scumpe, unde diamantele cele împărătești împodobite cu mărgăritar și cu pietre de mult preț, unde podoabele hainor împărătești, unde este aurul și argintul dintre această lume ticăloase, suflete, că pentru lăcomia aurului și argintului tău și a altora care nu iubesc pe Dumnezeu, tu te-ai despărțit de fața ta, cea dulce a Dumnezeului tău. Principele Stan, în genunchiat în fața altarului de taină, se ruga pentru sufletele cele păcătoase ale supușilor săi și lumea cea nemerniciască, știindu acolo cu ruga pe buze, dulce spera în mântuire. Nu mai intra aceasta la curtea veche, miți și scurși, blestemul lumii și nefericiți, pândeau în petrecere prăpădul celorlalți. Asta așteptau ei, ca cei vii și bogați să fugă dinaintea morții, să iasă din vizurile lor, să tâlhărească. Acum se fereau de pușile albanezilor și de grele pedepse ce ar fi căpătat dacă nu și-ar fi ținut firea, pentru că domnul nu glumea. Stăteau în gunoaiele lor, roși de șobolan și de podagră, mândrindu-se cu bubele de care până și ciuma avea să se sperie. Mai trecea ce mai trecea și pe ei vor chema să le îngroape morții de care nimeni nu se va mai atinge. Răbdător, cu ochii mijiți de pocte multe, Așteptau chefuind în strigă de sfidare și oamenii de pe ulțe și de prin cur știau ce așteaptă. Focuri cu tremure și războaie, făcusele din vechile grădini și palate cu scări de mermer, -mer, cloaca pierzanei, locul turiturilor și al cerșitorilor, al celor certați cu legea, unde se scăldau domnitorii în băi de țarigrad, pardosite cu piatră de preconezia, acum se pișau cai pribegi și creștea bozu unde fusisele atacurile beizadelor și ale cuconilor și sările hipostile, prin care trecusele minuni de fete cu părul ca grâu copt, acum se ușura malamos budagiu cu lui, lăsând în urmele baligi întrezi, spurcate și împuțite. Zidurile trebuie ca știre să îmbătrânească, nu să se ruineze, zicea Vitruviu cel bătrân. Dar cine mai ține aminte aceste vorbe într-un loc unde totul se clădea pe nisip, mic și în grabă, fără măreție altor lăcașuri? Calicii, își scormoneau plăgile cu unghii negre se căutau de purici acolo unde se înălțaseră cântărne mai auzite și spaime domniseră cu tot cortegiul lor sumbru. Aici lucise aurul ce cursese ca un râu printre mâinile lacome, aici în bășcile seimenilor se luaseră vieți. Dar ce le spuneau acestor năimiți ruina și prăbușirea? Dacă ai fi scormonit mai bine gunoiul, ai mai fi scos de sub restul vreun capitel corintic sau delicate frunze de acant din marmură. Sub putre ciucuri luceau la vreo lumină neașteptată vrezurile de caulicoli câte opt, câte opt, pe toate acestea treceau cu nepăsare tălpile de sculți ale uitaților de Dumnezeu, cei fără noroc, ciocle acestui oraș ce sta sub semnul morții. Din multul Istov, cum se întâmplă oriunde, femeile se deșteptară primele. Întâi își puse câte una, câte una podoabele, Lânțugurile și cercei, salbele și inele de matostat, sculele ascunse cu grijă în sipete secrete, nu mai puteau răbda să stea cu degete neumpodobite, nesulemenite și fără să stârnească pochtă bărbaților. Numai briliantele cu duhul lor înflăcărat nu fură așezate pentru că prea chemau moartea. Doamna Neac și nevasta marului Vornic, începu a umbla prin atace, punându-și rochile cele roșii, că spunea, spereau boala. Își căuta sarvane de caravăț, gulguli cu blană de samur și gule de ceaprazuri, felegele de caravăț, turungi cu pântecele de râs, contește de postav cu limie de samur, pacial și ile cu de mărgăritar, cu șireturi de fir, du dulamele de lastră și pe toate le potrivise în fața oglinzilor despuiate de pânzele dolului celui alb al ciumii. Iar scripeau oglinzile venețiane cu apele lor albaste clare și aurui făcut cu ochiul nebunei, își pusese pe rând rochile de terțanel cu flori de fir în gheordii, zăbunele de sandal în zăvase cu șapte foi de lastră, căptușite cu taftă lășească și își mai potrivise nasturi cu jilalți, cu lefți și lăsfișor, în chip de gripsor, șirurile de mărgăritare, sălbile de zlot și paftalele. Până și pervazurile de argint ale oglinzilor o arătau minunată cum era. Și după ea se luară și celelalte din plictis, din neavând ce face, Stonicea Saharetia, Sofica hadmanului Costachi Caragea, Catrina Greceanu, Sandadone, ca să nu mai vorbim despre păunița Cantacuzen, care uitând de boleșniță își chemase croitoresele și le juginea în legea ei că se apropiau paștile și zicea că nu mai avea ce să îmbrace. Și dacă femeile îndrăzniseră, de ce să nu se apuce și cinstiții bărbazelele? Încet, încet se viră și fețe de masă pentru cei vii, că pe cei morți îi săturaseră, chit că ei nu veniseră și unde se așezară peșchire și marămile de mâini, și fură, poftiți oaspeți și deschise ferestrele, locul clopotelor de spaimă luară lăutare, lihniți de-a ta odihnă, și lavițele fură iar acoperite cu covare și pe mese răucire lingurile și cuțite de argint. În casele lui Anaki, moruzii, petrecură de la patra zi până într-a șaptea, erau mulți prieteni și neprieteni, înfrățiți, gustând cu mare osteneală testemelurile făcute la mănăstirea Mărcuța, strafide negre, chiuțu zise, strafii de roșii și razachii, măsline negre, tâglenes, măsline verzi și câte altele. În timpul ospățului, musafirii aruncau sub masă bucăți mari de carne de vită și din cupe scurse vinul cel dogoritor pentru morți. Printre picioare amușinau câinii de casă, mare zaveră făcând. Se intonară și cântece ecleziastice, dar mai mult de lume ziseră țiganii veseliți de înfrică. În ulițe se văzură și trăsurile elciilor și se spunea că vodă luase o gustare ușoară cu mitropolitul, dar nimeni nu putea pune mâna în foc pentru asta. Și când se auzea că se vor deschide și apele cu glasul lor adormitor de înfântâni, căzu vestea ca un trăznet că în mahalaua scaunilor murise trei pe neașteptate, ascunse vede de rude. Li se arseră hainele în piață și câinii se atinseseră de rufe fură împușcați. Iar bătură clopotele amenințară, un stol de clopote cu mereu alte glasuri apăsate, dulci, rugătoare, triste, melancolice, vesele, săltărețe, groase, în glas ca doaga, piuind, parcă subțiri și înălțătoare, mângâind sufletele, ori sperindu-le și mai rău, pentru că vorbeau despre apropiata moarte. Pietrele se închiseră și fiarele strălucitoare din prăvăli fură îngropate. Sape, lanțuri, lampele de noapte ale lui Carlo Nap fură coborâte într-o pivniță. Gugiunurile vânzătorilor de brag ascunse prin magazin și iar fură purtate moaștele Sfântului Pantelimon până la Dâmbovița. De pretutindeni se auzeau ciocanele bătând ușile în cuie și Malamos Bozagiu strigă celor din oraș că l-au auzit pe câine cerber cerând cap de om. Vocea lui răzbătu în nouă hotare până în bariere, parcă mai departe decât clopotele izbăvirii. În porțile unse cu catran fură fipte capete de cal să spere ciuma. Nopțile erau și mai albe, că era lună plină și varul din ziduri făcea și mai mare setea celor atinși de fierbințeală. Nu mai erau unul, nu mai erau trei, ciuma se zase pe oraș cu temenicie. Mirosul de oțet nu reușea să acopere duhoarea cadavrelor lăsate în fața porților. În fiecare fereastră ardeau lumânări. Flăcăre și prindeau noaptea cu mii de lumini. Se eviră ciocli la curtea veche cu căni și cu strachina de oțet la brâu, cu bazmale roșii și cu dinții de mort la gât aveau pe cap gluj negre ca cei faimoși becamorti de la Napoli și erau la fel de nelegiuiți. Băteau un port după ce furau banii puși pe ochii răposaților și cereau ce li se cuvenea cu glas mare. Aruncați colaci de pomană și olcuțele cu vin, așați-le în praguri. Mâini șovăitoare se arătau pe după uși și ei, târându-și picioarele rupte, luau prin osul și îl deau pe gât. Se îmbătau repede nemâncați cum erau cu lunile și când aveau treabă mai mult aruncau în furgoane lor și vreo doi-trei vii abia picniți de boală. Aceia strigau de sub cadavre țepete ale altora, dar lor nu le păsa. Pășau măreți pe lângă cai răpănoși loviți de bice cu plumb și cântau o veșnică apomenie râzându-și de victime. Dincolo de râu Colentina și el secat acum de arșiță era o groapă în care stinseseră var. Acolo iar un cau presărând țărânul deasupra și privind cu mai mici că vreunul sub stratul ușor scoțând câte o mână și pe urmă prăbușindu-se de vii în arsura ce clocotea încă de le trupul. Principele își amintea parentalia romană, se întreba când vor năvăli morții pe ulițe urlând, nemai mai încăpând în gropile comună. Frica adusese în oraș munți de flori, cine știe de unde culese, zăceau mormane, mormane pe dreptele bisericilor și în fața porților. Căldura le istovea iute și putrezeau și ele nemai reușind să acopere greau a morților în pomi, ninfele fluturilor lăsate în urmă, cu o săptămână se deșteptau la căldura focurilor nepotolite și cerul iar se umplu de polenul aripilor proaspete ca de o pucioasă strălucitoare. Se auzeau de pretudini în strigăte, apă, apă, dar nimeni n-ar fi adus vreunul ciorp pentru buzele însetate. Se părăseau frate pe frate și soț pe nevastă, toți își căutau locuri singurate și sperând să nu ia de la celălalt boala. Din odăile puturoase ale pușcării, îi zbuneau strigă de disperate. Pasnicii nu le mai dădeau de mâncare norociților și noaptea cei nebuniți se loveau cu capetele de pereți, de parcă ar fi spart cineva în nucile cu sacul. Se spunea că la Hanot Optangilor, Malamos nu vrea să primească pe negustorii din Mahala oscaunilor care îl implorau să le ridice morții. Mai marile bozagilor zicea că nu are vreme pentru că eram petrecere cu niște căzături de chiramele adunate de prin șanțuri bolnave, pe moarte, dar încă bune pentru asemenea ființe, ce nu mai cunoscuse femeia de luni de zile. Erau lucruri și mai grozave. În porți, începuse să apară leșuri fără cap, Rudele retezau căpățână roposaților cu toporul ca să spere ciuma și le așezau ticvele între picioare. Pe dârile de sânge scurs se adunau roiuri de muște și ele bântuind aerul ca apucatele. Noaptea, hoții de la curtea veche le tăiau dreapta ca să o afume și să adorme pe cei ce aveau de gând să-i jefuiască. Cu brațele tezate sau numai cu degetul mic alergau beți și bezmetici pe sub garduri, nu înainte de a vârâi în gura morților câte un bolovan rotund pentru că aceea la vămire văzducului să nu mai apuce să spună cine făcuse ticoloșia. Așa că dacă ai fi trecut pe la miezul nopții, ai fi zărit în porți niște ciunci rânjini la lună, cu lumânări în stânga, ce mai rău ilumina și îi făcea și mai înspăimântători. Muiele spuneau că din lipsă de carne, la Dalhana, se vindeau hărși de copil și nu mai mâncau decât ștevie. Orașul se pustea, dar boieri nu se mișcau dincolo de perderile lor grele, pândinul pe principe. Acesta tot între cărțile sfinte și rugându-se. Era tare de suflet și asta dacă mai ținea pe toți avea să-i prăpădească. Răsunau glasuri de preoți, gelui morții printre fumurile verzi. Mergi la muma ta pământul, moale ca lâna pentru cel drept, deschide de pământ să nu-l apeși, acoperă-l cu haina ta și nu mai ploa, nici măcar puțină rouă pe pământ nu se lăsa. Bolnavii mureau de sete după ce aveau deliruri sticloase în care viseau că se scaldă în mare sau în râuri clocotitoare, apoi parcă beau din apa morților roșie ca jeraticul. Le-ar dau pântece și din bubele scurgea o zeamă albă, greu mirositoare. Îi durea capul și usturoiul de la gât și oțetul nu le mai folosea la nimic. În nebunia lor vă pseau pereții cu catran să nu mai vadă izbitura lunii în varul cel alb care le sporea setea cumplit. Locul bântuit nu era scormonit de sapele milogilor nici ziua, nici noaptea, pentru că plânge, spuneau ei, și trebuia să-l lase să se odihnească, așa că pe cei care îi apucau înainte de a sfințită i aruncau în biserici unul peste altul până ce și aceste lăcașuri se umplură de cadavre și de mirosul lor nu te mai putea apropia. Luă foc Sfântul Gheorghe Nou și arse până în temelii peste două zile, s-a aprinse și în Mahaloa tabacilor o biserică se mistuiau ca rugurile îndopate cu morți. Aerul se făcea atunci dulce și deasupra bucureștilor iar se iviră fluturii cap de mort, pâlfâini leneși din aripele lor negre. Îi atragea moartea se aprindeau din scântei, prefăcându-se în ceva miraculos de aur, în fionguri metalice incandescențe. Ceilalți schițeau ca șoareci în și cădeau la rândul lor în flăcări, lumea cătandu zodiac în pravila semnelor, dar cărțile de noroc nu spuneau că se va potoli urgia fură îngropate clopotele și când icoanele făcătoare de minuni se dovedeau neputincioase ca și moaștele Sfântului Pantenimon, răufăcători și speriați se duseră să le bat jocorească negroază. Puțeau și umblătoarele, dezmutau nările pentru că se opriseră fântânile și lumea murmura că nu mai are apă decât cea de în bovița în care zăceau cu zgaibalacele în sus caii cioclor de rămas de nemâncare. O agonie lungă stăpânea orașul. Se îmbolnăviseră și câteva cucoane cu toate doftorile luate. Vel Boer Rudăreanu o plângea pe a lui și o într-o luni cămărașul Ioanichie Costandachii se duse și el după nevastă la o săptămână numai. Porcise lumea ciuma asta. Cei ce scăpaseră încă se apucaseră de petreceri ca să uite amenințarea. Femeile își pierduseră pudoarea și deveniseră cățele. Bărbații lor nu le mai ajungeau. Erau bete toată ziua și cântau a spaimă. Înghesuiau slugile mai tine pe sub scări și făceau toate de știute. Lăutarii nu mai plecau din odăile lor. Vinul curgea gârlă. Orașul trăia din mile lui de lumânări, din sângeri celor cu gâtul retezat și din țipetele muielor răsturnate sub bărbați. Atunci au pierdut fecioria multe copii neîncercate și nu le-a părut rău. Voiau să guste înainte de moarte din plăcerile neștiute ale trupului și amarnici copii au născut după aceea, fără tați știut în data înghesuială. Umbra unui neam ticălos purcase totul. Și pentru că nu era semn de mântuire, niște țigani de lângă fântâna boului, dezgropare cu mare haraiman călușul și învăluindu-l în pelin, îl jeliră și îl descântară până ce ieșiră cu el în uliță. Avea cap de berbece și însămânța pământul de câte ori îl vreau în țărână. Falusul de lemn fu plimbat păgânește pe toate ulițele și scoase la urmă și niște paparude goale, numai curăchite verzi în jurul pântecelor, puindu-le să joace. Oamenii le udară cu apă stătută și aia cine știe unde găsită și le huiduire. Spre podul beilicului sună până seara berbecele prin ostrețele gardului ca să alunge molima, dar nu plouă. Și într această lungă veche împotriva morții se zvonit că a murit Malamos și că l-au îngrobat la curte arsă cu mare pompă, minciună sfruntată pentru că din pimnițe ochii milogilor, șandalilor, ciungilor și deșucheaților ardeau cu nerăbdarea de a toate aceste case în care bogații pândeau fuga principelui spre Mogoșoaia, fugă ce nu se mai întâmpla. Moartea trebuie să o privim în față, scriau slovele. Rugăciunile nu mai ajutau, poate mântuirea venea din altă parte. Râul morții, cocitos, umflat de lacrimile răposaților, se revărsa în jurul infernului. În toate ferestrele Bucureștilor ardeau lumânări mici, bătu apoi un vânt în miez de noapte și mută miasma mai la sud, dar nimeni nu o știa. Decapitații fără dreapta, cele slujise să mănânce, să mânghe, priveau cu ochi orb noaptea plină de fantasme, în care se întorceau strigile în cohorte leneșe, parcă nemișcând, spurcând aerul cu strania lor frumusețe.